Suntem în septembrie 99, s-a întunecat de mult afară și a început să plouă. E vineri seara, știi și tu, e plină scara. Pe vagabond se vor să alunge plictiseala. Unul aprinde țigara și tot se strâng în cerc. Se arde încet din când în când, cineva spune ține piept. E printre ei un puști care n-a pus bani. E clasa noua la liceu, are vreo 15 ani. Venise de la școală, dar a mai stat și el în scară. Să fie la fel ca ceilalți băieți din cartier. Fumase heroină, dar nu-l interesa, părea un simplu drog. Atunci mai mult de atât nici că știa. S-a dus acasă și s-a comportat ciudat. A doua zi la masă a vomitat tot ce a mâncat. Părinții nu s-au prins crezând că s-a îmbătat, când el de fapt venise pentru prima dată acasă spart. A continuat și a doua zi la fel, bucuros de noul anturaj din cartier. A trecut o lună, au trecut 2-3, dar într-o zi niciunul dintre ei n-a mai produs lei, știa. Venise rândul lui să facă ceva, combinații cumva, sau să dea măcar impresia. Și cum avea alocația pe ultimele luni pentru tavale, ajungea câteva zile, banii au fost destui. Băieții lui atunci le-au îmbrățișat, iar cel mai șmecher dintre ei a zis: fratele meu, tu ești băiat. Să moară mama dacă se ia cineva de tine, să vii la mine, nu mi-e frică de nimeni, știi bine. Și de atunci puștul nu știu cum de s-a schimbat așa, tot timpul înjura și o luase grav pe Davada, nu credea. Zicea că ata știi tu cum e viața mea, frate, nu te mai băga, vezi de treaba ta. Acum umbla prin farmacii să-și ia seringă, fiindcă plăcerea la țigare începuse să se stingă. Ceilalți copii îl știau de frică și deja puștul se mândrea cu cine stătea și cu ce făcea. Începuse și el să învețe cum să facă bani și-și luase arfe de când o ardea printre golani. Să-și mecherise pe afară și chiulea de la școală, avea după o sotea cu toți în smart doială. A fost meu cam un an de zile, avea intrare la toți traficanții din cartier și era bine. Dar acum avea răuri, nu mai era la fel. Și pe cel mai șmecher l-a prins garda cu marfă la el. Părinții nu știau, dar n-aveau ce să-i facă. L-au băgat la Bălăcean, ca poate așa o să-i treacă, da. Când a ieșit, bineînțeles că a tras din prima să te-a spart pe gar, zicând: Doamne, ce-mi place heroina. Își ascundea în ghenă fiola, sarea și o seringă, dar fără să știe luase de mult hepatită. Și cu ficatul varză continua să tragă. Îl vedea mereu cu tigări la bucată și o sticlă cu apă. Stătea singur pe gard, brigada s-a spart când și-a dat gherlă și a vrut să-și facă mai mult, că nu l-a luat. S-au certat, s-au bătut, se înjurau când se întâlneau. Își mai vorbeau frumos doar atunci când se combinau. Și puștul fura din casa acum, vându-se aproape tot. Tasu era bolnav, măsa nu mai muncea deloc. Era 2003, se lăsase de școală și se gândea să vândă marfă sau să plece din țară. Stătea pe afară, făcându-și planuri care s-au destrămat. Într-o zi banală, când totul s-a terminat, a plecat să-și ia dovadă la altcineva. Auzise că ar urma marfa, dar nu prea credea. Din 2 bile, 15 unități de cremă și asta câteva ore până și-a găsit o venă. După ce și-a făcut, a închis ochii și-a căzut. A făcut spume și atât, acum e pierdut, caput. L-au găsit vecinii, l-au îngropat părinții, înjurând și blestemând soarta lui și sfinții. Iar în cartier, oricare ar fi el, e la fel. Încă unul mort, curând o să uite de el. Aceasta este încă o poveste despre un copil ce nu mai este peste. El s-a pus de mult pământ, iar la mormânt nu vine nimeni și tovarășii lui nu-l mai plâns. Aceasta este încă o poveste despre un copil ce nu mai este peste. El s-a pus de mult pământ, iar la mormânt nu vine nimeni și tovarășii lui nu-l mai plâng. Atât de frumos când spui poveste de iubire, simți că se umple sufletul de fericire. Pare cuvântul cheie, nici n-ai idee când sare prima scânteie, se aprinde și dispare încărcător. Era un boboc de fată, o inimă curată, caldă ca tifelată, dreaptă talele de trandafir. Inevitabil să nu te îndrăgostești de ea, iremediabil.
ducea o viață scandalos de grea, cu un tată vitregar o abuza, cu o mamă care niciodată n-asculta ce avea de zis, îi păsa numai de ea. Băiatul nu era un pui de șmecher, dar la 22 de ani avea un nume în cartier. O iubea, atât de mult voia să o scoată din coșmarul ăsta în care trăia. Cu o scamatorie ca din pălărie au dispărut amândoi fără să se știe unde au plecat și nici măcar dacă se vor mai întoarce pe aici vreodată. Era o floare încântătoare, rămân acum amintiri chinuitoare, și lacrimile vor mai fi mult după ce trandafirii vor muri. Era o floare încântătoare, rămân acum amintiri chinuitoare, și lacrimile vor mai fi mult după ce trandafirii vor muri. A trecut aproape 7 ani de când au plecat, fata niciodată nu l-a întrebat cum a reușit, doar cum s-a descurcat. Era atât de fericită, nici n-a fi contat. Îi cântau îngerii la harpe, ar fi mers cu el și-n gaură de șarpe, doar să-l țină în brațe și să râdă noapte din gura lui cele mai frumoase șoapte. Dar într-o seară era singură că tăia cineva, a apăsat cu insistență soneria. Deschide fite în față un malar, dezvelind o macetă lungă de sufat palat. Cu o mână în gât, o trage în sufragerie, o întreabă unde-s banii, ea zice că nu știe, rupe hainele și o violează. Destinul ei se întorcea la prima fază. Sună frumos când spui poveste de iubire, simți că se umple sufletul de fericire. Pare cuvântul cheie, nici n-ai idee, când sare prima scânteie, se aprinde și dispare trecător. Era o floare încântătoare, rămân acum amintiri chinuitoare, și lacrimile vor mai fi mult după ce trandafirii vor muri. Era o floare încântătoare, rămân acum amintiri chinuitoare, și lacrimile vor mai fi mult după ce trandafirii vor muri. Băiatul intră în casă, vesel zâmbitor, dar zâmbește înapoi o față din trecutul lor. Face un pas, ce vede de-a dreptul tragic, scamatoria nu e și zic tocmai magic. Înnebunit, ia o scumiere și o aruncă, malatul taie gâtul fetei și cade stâncă. Îl lovește disperat, zbeară și plânge, iubita lui zace moartă într-un lac de sânge. Nu poate fi adevărat, tu e corect. De ce se întâmplă ție, nu e drept. Nu am atrat cu el, numai vina mea. N-aș fi crezut să se termine așa. Atât de frumos când spui poveste de iubire, simți că se umple sufletul de fericire. Pare cuvântul cheie, nici n-ai idee, când sare prima scânteie, se aprinde și dispare trecător. Era o floare încântătoare, rămân acum amintiri chinuitoare, și lacrimile vor mai fi mult după ce trandafirii vor muri. Era o floare încântătoare, rămân acum amintiri chinuitoare, și lacrimile vor mai fi mult după ce trandafirii vor muri. Era o
ridici mâna pentru a mângâia, deschizi gura doar pentru a țipa, la șurme de durere și rușine. Cândva am fost la fel de prost ca tine. Nu ridici mâna pentru a mângâia, deschizi gura doar pentru a țipa, la șurme de durere și rușine. Cândva am fost la fel de prost ca tine. Dimineața v-ați așezat la masă, dar copiii tăi se uită în pământ la ei în casă. Sunt speriați, liniștea e apăsătoare, se aud doar două linguri ce amestecă în pahare. Și n-au curaj să-și privească mama, au văzut deja la baie că încerca să ascundă rana. Că ai venit târziu aseară mur de bea, dintr-o dată când mâncai te-ai oprit și ai turpat. Ai aruncat cu telefonul în perete, farfuria a zburat pe biciclete. Mijlocul nopții și vecinii din prejur auzeau doar vocea ta cum scuipa în jurături. Ai urlat la ea că totul a fost prea sărat, fără să știi că ea mici stăteau ascuns sub pat și se țineau de mână timp ce tu în dormitor o loveai cu palma pe femeia vieții lor. Ți-arunci neputința pe soție și îți amputezi copiii încă din copilărie. Boule, le umpli viața de rușine. Prostule, cândva am fost la fel ca tine. Nu ridici mâna pentru a mângâia, deschizi gura doar pentru a țipa, la șurme de durere și rușine. Cândva am fost la fel de prost ca tine. Nu ridici mâna pentru a mângâia, deschizi gura doar pentru a țipa, la șurme de durere și rușine. Cândva am fost la fel de prost ca tine. Îți place când plouă, dar nu observi că plouă. Acum cu lacrimi peste tine, când îi rupi inima în două, când o față se simte de parcă are cu capul, când faci pe dracu țip la ea ca disperat. E fără tine, cu tine, tu dai în ea fără rost, pentru că zice ce simte, o arzi mai mult decât prost. Pentru că vede ce faci și cum o minți în draci, și cum nu-ți pasă că vede că ești la alta între craci. Măcar de-ai ști să vorbești, dar tu iarăși că o lovești. Să arăți că-ți pasă de casă, iar fi de ajuns te gândești. E fără tine de mult, pare că s-a obișnuit, aproape că își dorește azi să nu te fi iubit. Și ai să mor dacă ai să o pierzi, nici măcar nu crezi că la anii pe care i-ai ești prea prost să știi că pierzi. Sunt mai mic decât tine, dar mi-amintește de mine. Nu de mult să zic, eram și eu la fel de prost ca tine. Nu ridici mâna pentru a mângâia, deschizi gura doar pentru a țipa, la șurme de durere și rușine. Cândva am fost la fel de prost ca tine. Nu ridici mâna pentru a mângâia, deschizi gura doar pentru a țipa, la șurme de durere și rușine. Cândva am fost la fel de prost ca tine. Nu ridici mâna pentru a mângâia, deschizi gura doar pentru a țipa, la șurme de durere și rușine. Cândva am fost la fel de prost ca tine. Nu ridici mâna pentru a mângâia, deschizi gura doar pentru a țipa, la șurme de durere și rușine. Cândva am fost la fel de prost ca tine. Și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți, pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne dezbată. Avem același sânge în tine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți, pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne dezbată. Avem același sânge în tine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți, pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același
același sânge în mine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Totul a început aici, în cartier, socul, Bate Limon, în sud-est București. Era o familie obișnuită, fără prea mulți bani, cu doi copii gemeni ce creșteau printre golani. Erau pușcani, iar mama lor se chinuia, că bărbatul o bătea, îi lua banii și îi bea. Toni și Alex intrau în pelea mereu, toată ziua erau pe afară, nu se mai duceau la școală. Într-o zi banală, când măsa venea acasă, ei erau plecați, bărbatul era varză. Din nou îi cere bani, știind că a fost zi de leafă. Ea nu vrea să-i dea, el începe să o bată. Femeia speriată, înfuriată l-a înjunghiat, iar el disperat a sărit cu ea pe geam. Doi copii au rămas orfani în lume, singur la 15 ani, în viața asta de doi bani. Avem același sânge în mine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în mine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Toni și Alex au rămas singuri pe lume, neavând cine să-i crească, bunii sau alte rude. Banii s-au terminat ușor, fără ajutor, Alex a plecat să își facă un viitor. Toni a rămas în cartier cu ceilalți băieți, trăia din ce fura, nimeni nu știa ce făcea. Avea o grămadă de bani din droguri și femei, stătea între șmecheri și ajunsese unul dintre ei. Își cumpărase casă, mașini și celular, dar era în zadar, nu-și găsea fratele voinar. Acum era însurat, avea și el doi gemeni, le pusese numele Alex și Toni.